said, hola, como esta? She said, konnichiwa. She said, pardon my French. I said, bonjour, madame. And she said, ça passe. And I said, nabule. No matter. Salutare, lumea, sunt Gabi și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Da, vreau să vă spun, dacă vreți să începem o serie de Skyward, dacă da, lăsați-mi în comentarii răspunsul da. Că vreți, normal. Dacă nu, spuneți tot în comentarii că nu vreți și gata. Dacă o să am măcar un comentariu că da, o să fac o serie. Să caut eu pe cineva. Dacă nu, maxim 3 oameni. Dacă nu găsesc, poate vă întreb pe voi dacă vreți să vezi Sky. Da. Tot atât am vrut să vă spun la acest episod. Dacă vreți să începem o serie nouă de Skyward, da, și vreau să vă mai spun încă ceva. Și încă o serie, vreau să încep o serie de Farming Simulator 15. Da. Și sper că o să apreciați aceste două serii. Dacă vreți Skyward, o să fac. Dacă nu, nu o să fac. Dar seria cu Farming Simulator 15 o să fac sigur. Da, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să lăsați în comentarii răspunsurile voastre dacă vreți sau nu. Și atât am avut de spus. Pa, pa!